Că poți să te înjuri, ce pula mea? Poți să mă înjuri. Haide, bă, Băga mea lasă, și pula morții tăi. Nu, așa mă plimb cu tine. Hai, urcă. Lasă-mă, hai mă, lasă. Dă te iau la Hai, palme așa, de șefule. te piși pe tine. Bine, Hai mă, lasă-l, lasă. Lasă-l, ia-mă la palme mere. lasă-l, bă. Te iau băga mea și pula morții tăi. Stai, Te iau bă. Mă auzi? Vezi că ți-am pus cuțitul la burtă, te dai jos în momentul ăsta, îmi lași arma în mașină și te dai jos. Hai, repede, repede, hai! Hai! Bă, cum o coie? Ai lăsat arma, da? Hai! Stai că ți... Pune-te în genunchi, Ia. pune-te în genunchi, pune-te în genunchi! Pune-te în genunchi! Gata, gata, gata. Stai pe loc, stai pe loc, stai pe loc, că te împuși, stai pe loc, că te împuși, stai pe loc, stai pe loc, că te împuși, te împuși, te împuși, bă, te împuși, te împuși, te împuși. M-a stăcat. Ajutor! Hai, vedeți că i-am dat telefonul lui Darian, în 2 secunde, în 2 minute vreau gâtul, să știți. Calmează-te un pic, dacă... Wait a minute! Who are you? Hai să te pregătiți de moară, copiii mei! Ieșiți! Ieșiți! Să te pregătiți de moară! 20 de ciuburecuri. Bă! Băi, șefule, Oh, intri în mine și pleci. nu te-am atins, șefule, nu știu despre ce Animale vorbești. sunteți, căie. Nu te dai jos, pateu! Bă, fugiți! Moară familia mea dacă nici după mine, dacă nici... Mă moară familia mea! Mă moară familia mea! Mă morții tăi din gură. Hai să-ți duci pula! Băga mea și pula rău. Stai să faci, mă, i-am zis! O fi frumos cu HS? Ce ca la mafie? Lasă-mă, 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 lasă-mă! E picat! Vedeți că vine mașină, țineți-o. Dă-te jos repede, dă-te jos, dă-te jos, dă-te jos, dă-te jos! Dă la jos de mână, aruncă-l ăla de mână, aruncă-l ăla de mână repede. Aruncă-l repede de mână. Aruncă-l de mână repede. Aruncă de mână, aruncă-l de mână. Aruncă-l de mână repede. Acum stai așa. E poliția, uite. Hai, lasă, aruncă-l. Stai așa că n-am loc să țină mână, stai să arunce. Into the mouth. Nice. Că dau eu în el acum! Nu l-am luat! Nu! M-am dus! Puf! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mario. L-a luat? I-a dat? Am auzit ce prost ăla că m-a dat în el. Mamă! Mamă, a buscat! Au Navi! Pe jos, pe jos, pe jos! Pe jos, pe jos! Ce terminat? Jos, tot! Pe loc! Mâine sus, mâine sus! Jos, băile! Dă-te că mă duc, băga mea. Picați! Avem la CS. Aseară am prins pe un băiat care a zis că el îl cheamă Darian și e de la Santa Guia. Dau eu, nu l-am luat. Nu, m-am dus. Am luat motorul. Ajutați-mă că sunt pe rofomantă, stați aici. Bă, dă un giu ăsta.
Bă!